La ce? Să-mi pun un cufăr. La mine? Dă-i pe salou. Dar nu i-am stai să văd dacă i-am ia protecție. Eu sper să fie a ta. Tu te... No, far in the off era numai. E a ta? Nu e a ta. Și dacă este pe un server Kickstarter, vă dăm un pont. Ca să le dați acces la ușă, trebuie să dați că modifici. Iar aceasta este camera mea, dar nu știu, m-o trolua cineva, aici, ușa am pus-o eu, dar nu știu cine, m-a pus alta. Așa. Nu, ăla ți-a dat un troller loc la ea. A venit unul cu cap de troller și s-a uitat la mine și a stat așa. Că m-a trollat. Ce faci? Bă, te-ai bătut cu un schelet? Nu, numai am sărit un... Da, m-am bătut cu un schelet. Asta explicam. Da, bă, hai să supraviețuim afară. Hai să ne facem un foc de tabără și să stăm acolo. Da, bă, da, deschide tu ușa, bă, că eu nu pot. Deschide ușa creștină. Că doar o dată fiindcă... Haide, bă, deschidem ușa, mă, că eu nu pot. Tu nu vezi că eu vreau să supraviețuiesc. Bă, haide. Da, hai. Hai, hai. deschide. Așteaptă. Da, hai. Ni creeper-ul să-l... Bă. Avem un troller aici și nu știu unde îi. Bam. O să ne... Adică nu o să ne dăm free, că serverul are free. Nu știu cum se... Gata, am rezolvat. Am bătut creeper-ul. Bă, Ionuț, unde ești? Eu sparg un gard Unde ești? cu mâna. Oh, acolo. Stai că vin acum. Așa se face spargerea instantă. Dar ce faci, bă, aici? Tu nu vezi că sparg cubul, gardul cu mintea? Da, bă, cu ce spargi tu, bă? Cu mâna. Da, bă, na, asta, da, dă-mi-l înapoi, ok? Bine. Dă-mi-l înapoi. Dă-mi-l înapoi. Dacă vreți, vin aici. Dă-mi-l. Dacă vreți să trolați pe cineva, faceți asta. Nu ți-l dau. Aici o să Bă, aici o să trăim noi pentru câteva episoade. Da, așa, mersi. Aici. Bă, stai să dau, bă, ăstea. Că nu s-a mele. Aici o să trăim pentru câteva episoade. Haide să ne ducem, bă. Eu nu-ți fă așa ca mine. Nu, o să noi să trăim aici pentru câteva episoade. Bă, Ionuț, haide. Hai aici. Aici o să trăim noi pentru câteva episoade. Hai. Dar păi ce facem? Unde ești, bă? Unde ești? Unde ești? Unde ești? Pe carabine. Unde? Sunt pe un deal, pe un munte. Bă, haide. Ți-ai dat flea? Nu, uite, ia și tu un set de cobblestone Ți-ai pus? și niște lemn pentru să ne facem cabane. Ce să ne facem? Cabane și ia și două Dar cufere. ce să ne facem? Bă, mersi. Dă și mie două cufere înapoi. Dă și tu una. Tu scurgeai până acum Dar ce să facem? Ia și tu două cufere și ne trebuie să ne facem niște cabane de țigan. Tu. În cabanele ăsta să trăim. Fă-ți și tu lângă mine. În ăsta să trăim. O să trăim până se oprește ploaia.